În acea zi nu foarte plăcută, copiii s-au comportat oarecum ciudat. Ecaterina, analizând comportamentul lor, a observat o anumită regularitate. Dacă ea avea o stare de spirit bună, dacă lucrurile decurgeau destul de bine, nu existau probleme deosebite, copiii făceau și ei fapte rezonabile și previzibile. Totuși, ar fi înțeles ușor dacă acest lucru s-ar fi aplicat doar gemenilor, care erau încă bebelușii și a căror stare era transmisă fizic de mama lor. Dar acest lucru se aplica și copiilor mai mari, Olga și Nicolae, iar uneori chiar și fiicei celei mari. O imagine diametral opusă apărea atunci când mama cu mulți copii avea probleme, ceea ce se numea când totul merge pe dos. De ce trebuie să fac eu curat după el? A întrebat Maria cu o voce intenționat pițigăiată, strângându-și buzele. Nu trebuie, draga mea. Te-am rugat doar să mă ajuți, pentru că nu mă descurc singură. Nu trebuia să ai atâția copii dacă nu te descurci, a murmurat Maria. Ecaterina a ignorat această observație. Ce putea să aștepte de la o adolescentă care era nevoită să ajute la creșterea fraților și surorilor mai mici, ceea ce, de altfel, făcea destul de bine, în ciuda unei anumite rezistențe. Nu era greu să o înțelegi. A se ocupa de copii mici nu era deloc ceea ce și-ar fi dorit să facă la 15 ani. Spre deosebire de multe femei, în special cele cu mulți copii, Ecaterina nu considera că o astfel de ajutorare era o obligație sfântă a copilului mai mare, mai ales dacă s-a nimerit să fie fată. Era foarte recunoscătoare fiicei sale. Dacă ar fi fost după ea, nu ar fi încărcat-o atât de mult pe Maria, dar nu avea multe alternative. Chiar nu se putea descurca cu toată gospodăria. Toți copiii ei au fost născuți cu o conștientizare totală. O familie mare a fost visul ei încă din copilărie. Această dorință a purtat-o prin întreaga viață, iar în cele din urmă s-a împlinit. Avea tot ce putea visa: 5 copii minunați, un soț iubitor, o mulțime de rude gata să o ajute și să o susțină. Prima ei fiică, Maria, era semnificativ mai mare decât frații și surorile ei. După nașteri dificile și îngrijirea unui copil slab și bolnav, Ecaterina a evitat mult timp să aibă chiar și al doilea copil. Totuși, când fiica cea mare a împlinit 9 ani, s-a născut Nicolae. După 2 ani a venit pe lume Olga, iar după încă 3, gemenii Vera și Vitia. Așa au trăit ca o mare familie unită, care includea și soțul ei, Constantin, și părinții lui. În casa lor, mare, spațioasă și luminoasă, era întotdeauna cineva din numeroasa familie a soțului. Mătuși, unchi, frați, surori, rude, veri, verișoare. Cu alte cuvinte, era cineva care să ajute cu copiii și cu gospodăria. Toate acestea s-au întâmplat nu cu mult timp în urmă. A trecut un an, dar Ecaterina avea uneori impresia că aceste amintiri se refereau la vremuri foarte vechi. Sau poate că nu erau amintiri, ci doar vise și fantezii. În situația lor actuală, totul părea complet nerealist. Necazul a venit, așa cum se întâmplă adesea, complet neașteptat. Exact cu un an în urmă, era acasă singură, cu excepția copiilor. Soțul plecase în afaceri, iar numeroasele sale rude erau, de asemenea, ocupate cu ceva. Părinții, care de obicei locuiau cu ei, plecau de obicei la țară în primele zile calde ale primăverii și rămâneau acolo toată vara. Totuși, în curând urma să li se alăture și restul familiei. Rămâneau în oraș doar pentru că Constantin mai avea câteva afaceri legate de călătorii frecvente. În plus, Maria trebuia să susțină examenele intermediare pentru a fi mutată în clasa a 10-a anul următor. Nicolae, de 5 ani, se juca în camera lui cu Olga, de 3 ani, arătându-i cu entuziasm colecția sa de mașini. Ecaterina arunca din când în când o privire să verifice cum decurg lucrurile, având în vedere că camera ei era chiar în spatele peretelui, iar în caz de ceva, ar fi putut reacționa rapid la orice pericol. Maria plecase să se plimbe cu prietenele. Așadar, Ecaterina putea să se îngrijoreze cu adevărat doar de gemenii nou-născuți. Din fericire, spre deosebire de fiica ei cea mare, aceștia aveau o sănătate excelentă și erau, așa cum se spune, copii de cadou. Practic, nu plângeau niciodată și erau capabili să se ocupe singuri cu diverse jucării. În plus, la un anumit nivel, încă neverbal, puteau comunica între ei și erau destul de mulțumiți de compania celuilalt. Cu alte cuvinte, ziua trecea, ca de obicei, vesel și liniștit. Părea că așa va fi mereu, că timpul s-a oprit. Se crea impresia că afară va fi mereu o zi nesfârșită de iunie, caldă, dar nu prea, confortabilă și însorită. Ecaterina s-a surprins simțind o liniște absolută. Atunci a realizat că, în sfârșit, a reușit să-și împlinească cea mai mare dorință și acum era o persoană cu adevărat fericită. Aproape de seară,
Maria s-a întors și a început să-i povestească mamei cu entuziasm cât de minunată a fost ziua ei și ce lucruri interesante s-au întâmplat în timpul plimbării. Ecaterina o asculta pe fiica ei cu o ureche, deoarece era concentrată pe hrănirea bebelușilor. A hrăni amândoi simultan s-a dovedit a fi mai greu decât se gândise. A hrăni pe rând nu era o opțiune, iar ei începeau imediat să plângă, și chiar împreună. Drept urmare, niciunul dintre ei nu reușea să mănânce. Maria, de altfel, nu avea nevoie de un ascultător foarte atent. Era copăleșită de impresii care ieșeau la iveală. Principalul pentru ea era să povestească cât mai repede, înainte ca emoțiile să o explodeze din interior. Și dacă cuvintele ei ajungeau la cineva, nu era atât de important. După ce a hrănit copiii mai mici, asigurându-se că dorm adânc în pătuțurile lor, Ecaterina s-a ocupat de cei mai mari. A pus masa în sufragerie și a adus o gustare. Nicolae și Maria, desigur, erau deja capabili să mănânce singuri. Dar Olga, cea mică, nu se descurcase încă bine cu lingura, așa că din când în când Ecaterina mergea să o ajute. Ea însă și nu mânca, nu voia. În plus, femeia era obișnuită să mănânce în compania soțului, care urma să se întoarcă în curând. După ce copiii au mâncat, a început să pregătească cina pentru ei doi. Nu se aștepta la oaspeți în acea seară. Cu toate acestea, procesul s-a întins pe câteva ore. Ecaterina a prins inspirație culinară, nu se putea opri și, contrar planurilor sale, s-a ocupat nu doar de felul principal, ci și de desert. Numai după ce a pus tortul în frigider și a verificat dacă copiii sunt bine, s-a uitat la ceas și a realizat cât de mult timp a trecut. Soțul ei ar fi trebuit să se întoarcă acum aproximativ o jumătate de oră, dar el nu era încă acasă. Ecaterina nu s-a îngrijorat prea mult din acest motiv, căci nu se știe niciodată ce ar putea cauza o întârziere. Cu siguranță, urma să apară în curând. În caz contrar, ar fi sunat cu siguranță să o anunțe că planurile lui s-au schimbat. Totuși, a trecut încă o jumătate de oră, apoi o oră, dar el tot nu apărea. Aici a început să se îngrijoreze. Maria, care știa obiceiurile tatălui, a simțit că ceva nu era în regulă. Împreună au început să-l sune pe Constantin, dar fără rezultat. De fiecare dată, vocea mecanică anunța că telefonul era închis. După a 10-a apelare, recomandările ulterioare de a suna mai târziu au început să-i se pară femeii absolut ridicole. Așa că, neavându-le pe soțul și tatăl lor, toți s-au dus la culcare. Toți, cu excepția Ecaterinei, care urma să stea noaptea lângă pătuțurile bebelușilor. În orice caz, nu ar fi putut adormi. Stând lângă pătuț, femeia asculta în fiecare minut, întrebându-se dacă se va auzi cheia în ușă, dacă se va scârțâi ușa deschizându-se. Dar totul era liniște. Constantin nu a apărut nici noaptea, nici dimineața. Atunci a cerut-o pe Maria să aibă grijă de bebelușii, iar ea s-a dus la cea mai apropiată secție de poliție pentru a depune o plângere de dispariție. Nu își putea imagina ce altceva ar putea face în această situație. Polițistul de la secție nu a luat prea în serios problema ei. A acceptat cu reluctanță plângerea, dar a observat: soțul dumneavoastră este un adult. Poate că are motivele lui să nu se prezinte acasă. Atunci ar fi anunțat. El sună întotdeauna sau scrie dacă întârzie mai mult de o oră, a replicat Ecaterina. Și telefonul este întotdeauna încărcat și nu este niciodată închis. Se întâmplă tot felul de lucruri. Poate că s-a distrat cu vreun vechi prieten și a uitat de tot. Sau ceva și mai rău. Nu pentru el, desigur. Pentru dumneavoastră. Cum îndrăzniți? A exclamat indignată Ecaterina. Ascultați. Vă înțeleg perfect, dar astfel de cazuri se întâmplă tot timpul. Nu vă imaginați câți oameni vin la noi să se plângă de soții și soții dispăruți. De obicei, sunt oameni destul de respectabili. Și, în cele din urmă, după câteva zile, acest om respectabil este găsit de angajații noștri în pat cu amanta. Soțul meu nu este așa, a replicat Ecaterina cu tărie. A făcut-o deja destul de lipsit de energie, mai mult din inerție. Era clar că polițistul nu ar fi putut să-i dovedească nimic. Și de ce? A acceptat plângerea. Asta înseamnă că poliția trebuia să înceapă căutările. Nu era nevoie de altceva de la autoritățile de ordine pentru moment. Așa că femeia s-a întors acasă. În cele din urmă, copiii o așteptau. Ecaterina se întorcea cu o speranță secretă că, poate, s-a întâmplat o minune și soțul ei era deja acasă. Poate că, într-adevăr, s-a întâlnit cu vreun vechi prieten, s-a întârziat și acum stătea lângă pătuțul gemenilor, regretând că a făcut familia să se îngrijoreze. Totuși, casa era la fel de goală cum o lăsase înainte de plecare. Spre surprinderea ei, nu doar Constantin nu era acasă, ci niciunul dintre rudele lui.
Nu se mai întâmplase niciodată ca nimeni să nu vină la ei timp de 2 zile. La pătuțul gemenilor stătea Maria, plictisită, iar pe covor, chiar la picioarele ei, se aflau Olga și Nicolae. Nu se mai jucau, stăteau liniștiți, lipiți unul de altul și de sora lor mai mare. Amândoi aveau un aspect oarecum deprimat. Auziți pașii mamei, Nicolae a ridicat speriat capul, dar l-a lăsat imediat jos, înțelegând evident că mama s-a întors singură. Când se întoarce tata? A întrebat Olga cu lacrimi în voce. Nu știu, draga mea. Sper că în curând. Atunci, Ecaterina a avut o idee care, teoretic, ar fi trebuit să-i vină în minte încă de ieri seară, dar nu a făcut-o, probabil din cauza îngrijorării prea mari care o cuprinsese. Trebuia să sune părinții soțului, surorile și fratele lui, poate că știau ceva, iar dacă nu, măcar trebuia să le spună ce s-a întâmplat. Cum a gândit asta? A și apucat telefonul. În următoarele câteva ore, a sunat, se pare, pe toți rudele soțului, prietenii și cunoscuții lui, chiar și partenerii de afaceri. Nimeni nu știa nimic, dar toți își exprimau îngrijorarea extremă cu privire la cele întâmplate. În acea seară, Constantin nu s-a întors din nou acasă. Următoarele câteva luni au fost cele mai teribile. S-au transformat într-un fel de pod care a dus-o pe Ecaterina din visul ei cel mai dorit în cel mai înfricoșător coșmar cotidian. Constantin nu a apărut niciodată. Rudele lui au încetat brusc să viziteze familia, nici măcar nu au sunat. Se părea că nu le păsa deloc de femeie și de copiii ei. Copiii, la rândul lor, din drăgălașii și ascultătorii micuți, au început să se transforme în monștri necontrolabili. Adică gemenii, desigur, au rămas la fel. Maria, deși părea mai tristă, încerca să se controleze, doar din când în când lăsând emoțiile să o copăleșească, răspunzând mamei sau fratelui și surorii. Dar Nicolae și Olga păreau să fie înnebunit. Nu o ascultau, distrugeau tot ce puteau atinge. Mai rău, au început chiar să se bată între ei, mai exact fratele mai mare o provoca constant pe sora mai mică. Ea, la rândul ei, nu era în stare să-i răspundă, dar se descurca perfect să-i facă vreo neplăcere pe ascuns. Ecaterina înțelegea perfect de ce se întâmpla asta. Desigur, copiii au suferit un adevărat șoc și nu aveau idee cum să facă față, căci, pe lângă dispariția tatălui, toate celelalte rude dispăruseră undeva. Ei erau obișnuiți că în casă era mereu zgomot, lume, veselie. În plus, micuții percepeau perfect starea de spirit a mamei și a surorii mai mari. Numai că această înțelegere nu îi oferea Ecaterinei răspunsul la întrebarea principală. Ce să facă cu toate acestea? Pe lângă toate acestea, au început să apară și probleme financiare, despre care femeia nu avea nicio idee până atunci. Totuși, banii din contul de familie special, la care avea acces doar ea și Constantin, au început treptat să se epuizeze. Și nu era de unde să vină alții, căci soțul dispărut nu mai lucra, deci nu mai primea salariu. Ecaterina, încărcată cu copii și fără educație sau experiență de muncă, nu își putea imagina de unde să înceapă să caute un loc de muncă. Iar cheltuielile, între noi fie spus, erau enorme, oricât de mult ar fi încercat să economisească. Într-o seară, cineva a bătut la ușa casei. Ecaterina a deschis și a descoperit pe prag un polițist cu o expresie posomorâtă. Prezentându-se formal, a cerut permisiunea de a intra. Fără a aștepta un răspuns, s-a strecurat în hol și a întrebat: "Ești Ecaterina Maximovna Arhipova, nu-i așa?" "Eu sunt," a confirmat femeia, confuză. "Deci, Arhip Constantin Ivanovici, înregistrat la această adresă și dispărut de 3 luni, este soțul tău?" "Da," a răspuns ea din nou scurt. "L-am găsit," a spus polițistul. Ecaterina a fost fericită, a strigat, dar s-a oprit imediat, uitându-se la fața sumbră a polițistului. Lent, foarte lent, ca și cum ar fi trecut printr-o barieră invizibilă, a început să înțeleagă sensul cuvintelor lui. "Nu," a șoptit ea, "nu se poate. Numai să nu-mi spuneți că... Îmi pare rău, dar soțul dumneavoastră, cel mai probabil, nu mai este în viață. Desigur, nu putem fi siguri că acesta este el, până nu efectuăm procedura de identificare. Vei putea fi prezentă la aceasta sau ar trebui să ne adresăm altor rude apropiate de ale lui?" Ecaterina a vrut să răspundă ceva, dar a simțit că îi se învârte capul, iar pământul părea că îi scapă de sub picioare. A clătinat din cap și s-a sprijinit de tocul ușii, dar asta nu a ajutat-o cu nimic. După câteva secunde, femeia a leșinat. Totuși, s-a forțat să vină la identificare, înțelegând că dacă nu ar fi văzut trupul, nu ar fi crezut niciodată în realitatea morții soțului ei. Privind rapid fața, a realizat imediat că nu a fost nicio greșeală. În fața ei, pe masa rece, se afla, fără îndoială,
Soțul ei, mort. După identificare, polițistul i-a povestit mult timp despre ceea ce credeau ei că s-a întâmplat, menționând, fără rost, detalii despre care Ecaterina ar fi preferat să nu știe nimic. Se părea că soțul ei a devenit victima unor huligani neîndemânatici. Aceștia i-au furat portofelul, iar apoi și-au dat seama că el le-a văzut fețele și ar fi putut să identifice în fața poliției, după care sărmanul ei Constantin a suferit răni incompatibile cu viața. I-ați prins? A întrebat Ecaterina, încercând să se distanțeze de descrierea detaliată a rănilor suferite de soțul ei decedat. Încă nu, dar ancheta continuă. Promit că îi vom găsi pe cei care au făcut asta. Ei bine, căutați, s-a gândit femeia cu indiferență, dar nu a spus asta cu voce tare, înțelegând cât de absurd ar suna în situația dată. În acel moment, în esență, nu-i păsa deloc dacă vor prinde acești nenorociți care l-au ucis pe Constantin. Soțul ei nu s-ar mai întoarce oricum. Și nici nu se gândea că aceștia ar putea reprezenta un pericol pentru altcineva. Cu toate acestea, așa cum s-a dovedit mai târziu, aceasta nu a fost cea mai grea încercare pe care soarta crudă i-a pregătit-o. Cel puțin, nu a fost ultima. S-a înșelat. Rudele lui Constantin nu îi păsau de ea. Toți, fără excepție, o urau cu fervoare. Dar înainte de tragedie, îi zâmbeau ipocrit în față și se jucau cu copiii ei, iar după aceea și-au arătat adevărata natură și au spus tot ce gândeau despre ea. În săptămâna următoare, a aflat că, în opinia lor, s-a căsătorit cu Constantin exclusiv pentru că era bogat și de succes în afaceri, că l-a legat cu un copil, iar apoi a continuat să facă copii pentru a-l ține. Când și-a dat seama că Maria va crește în curând și că acest mecanism, influența, va fi pierdut pentru ea. Desigur, toți îi considerau o pereche nepotrivită pentru Constantin. Ea provenea dintr-o familie extrem de săracă și, în plus, era orfană. Nu a ajuns în orfelinat doar pentru că bunica din partea mamei a fost de acord să o ia în îngrijire. Numai că era atât de strictă și o supunea pe săraca fetiță la o muncă atât de grea, încât aceasta se gândea uneori că ar fi fost mai bine în orfelinat. Dar toate aceste revelații nu o puteau afecta pe Ecaterina în starea ei de atunci. Femeia încerca să-și trăiască durerea. Căci indiferent ce ar fi spus cineva, ea își iubea sincer soțul. În plus, trebuia să aibă grijă de copii și să se gândească la cum va reuși acum să-i hrănească și să-i îmbrace. Ecaterina s-a căsătorit foarte devreme, abia împlinise 18 ani, și aproape imediat după aceea a rămas însărcinată cu Maria. Salariul lui Constantin era mai mult decât suficient pentru a întreține întreaga familie, așa că femeia nu avea nicio motivație să obțină o educație sau să caute un loc de muncă. Nu se vedea în alt rol decât cel de mamă grijulie și soție iubitoare. Toată gospodăria din casă cădea pe umerii ei, iar acest lucru îl mulțumea pe soțul ei, iar acum nu știa ce să facă. Chiar dacă ar fi fost angajată undeva, de exemplu, ca vânzătoare, ar fi trebuit să lucreze practic non-stop, fără zile libere, doar pentru a asigura familiei cele necesare. Și cine ar fi avut grijă de copii, în special de gemeni? Vara, Maria ar fi putut să se ocupe de ei, deși nu i-ar fi plăcut deloc ideea. Dar ce se va întâmpla după aceea? Totuși, mai era o moștenire, ar fi putut vinde casa și cumpăra o locuință mai modestă, poate chiar un apartament mic într-un bloc de apartamente. În acest caz, ar mai fi rămas puțini bani pentru început, iar pe contul personal al lui Constantin, cu siguranță, s-a acumulat o sumă care acum ar trebui să-i revină. Și până când aceste economii s-ar fi terminat, probabil că ar fi reușit să găsească o altă soluție. Dar nici aceste planuri nu aveau să se împlinească. S-a dovedit că casa în care locuiau era înregistrată pe numele părinților lui Constantin, așa că vânzarea ei putea fi uitată. În plus, Ecaterina a fost somată în mod ultimativ să elibereze imediat locuința, la care nu avea niciun drept. Și ia-ți și fetița ta. Ai reușit deja să o strici. Da, și pe puștiul ăla, cred că tot. Iar cei mici vor rămâne cu noi. Ne vom ocupa noi de ei. Până la urmă, sunt nepoții noștri. Sângele lui Constantin, i-a spus soacra ei. Ei bine, nu, a răspuns Ecaterina cu fervoare, nu veți lua copiii mei. Dar unde te vei duce cu ei? Te vei plimba pe străzi. Acolo e locul tău. Dar ai grijă de copii. Asta nu mai este treaba voastră. Unde mă duc? A răspuns ea. Dar dacă știi, foarte curând serviciul de protecție a copilului îi va lua de la tine. Atunci cu siguranță vor ajunge la noi, a amenințat soacra. Atunci Ecaterina și-a amintit de vechiul său cămin de la bunica, mai bine zis, de al ei. Bătrâna, în ciuda caracterului ei rău și a relațiilor tensionate cu nepoata, îi lăsase tot ce avea. O mică bucată de pământ și, pe atunci, o casă nu prea solidă, situată, de asemenea, într-un sat izolat, la care se ajungea fără mașină în 2-3 ore.
Evident, nu era cea mai potrivită opțiune pentru a se muta acolo cu copiii, dar Ecaterina nu avea alte posibilități. Acolo avea măcar un acoperiș deasupra capului. Ar fi trebuit să o mute pe Maria la o școală, iar ea ar putea călători în fiecare zi în oraș. Evident, nu i-ar fi plăcut, dar fata era deja destul de mare pentru a înțelege necesitatea unei astfel de măsuri. Ce? A izbucnit Maria. O ruină veche la dracu în praznic și o școală de sat. Ai înnebunit? Nu-i vorbi urât mamei, a răspuns Ecaterina, mai mult obosită decât supărată. Sau îți place mai mult ideea de a dormi pe o gară? Spune-mi și ne întoarcem imediat. Ei bine, nu, a răspuns Maria. Ascultă, vom încerca să găsim o soluție. Sper că aceasta este doar o măsură temporară. Mai ai doar 5 luni până la sfârșitul anului, mai ales că se apropie vacanțele de iarnă. Apoi vom vedea, căci nu se știe ce se poate întâmpla. Poate că vom reuși să vindem casa. Bine, a cedat fiica. O voi suporta cumva. Călătoreau cu trenul, încărcați cu valize, cărucioare și copii. Maria îi ținea strâns de mâini pe cei mari, împiedicându-i să se împrăștie și să se bage în probleme. Ecaterina avea în brațe gemenii care dormeau liniștiți, în ciuda poziției nu prea confortabile. Numai ei, din toată această companie, nu știau în ce situație complicată a ajuns familia. Așadar, nu aveau de ce să se îngrijoreze. Trenul se mișca încet spre stația dorită timp de aproximativ 2 ore. Apoi, familia urma să schimbe pe un autobuz care, dacă credeți programul, circula la fiecare jumătate de oră până seara târziu. Ecaterina își amintea foarte bine că în copilăria ei nu trebuia să ai încredere în acest program. Oricum, dar cel puțin în această etapă a călătoriei, au avut noroc. Autobuzul, vechi, strâmt, mirosind a benzină, a oprit la stație în aceeași clipă în care o familie cu toată bagajul său a ajuns acolo. Au tremurat timp de 40 de minute pe un drum prost, sărind din când în când pe gropile nesfârșite și căzând în adâncile groti, iar cel mai complicat segment al călătoriei a fost, fără îndoială, ultimul. Era imposibil să-l parcurgi altfel decât pe jos, dacă nu erai într-o mașină bună. Niciun transport public nu circula direct către sat. Trebuia să meargă mai întâi de-a lungul aceluiași drum, apoi să se abată în pădure, să iasă pe un câmp mare, iar dincolo de el începea satul dorit. Întreaga această călătorie complicată dura nu mai mult de o oră, cu condiția, desigur, ca vremea să fie bună, iar persoana care mergea să fie adultă și fizic robustă și, în plus, să nu aibă bagaje grele. Dar ei trebuiau să se strecoare prin nămeții de zăpadă. Mai mult, o furtună de zăpadă era pe cale să înceapă. Și toate acestea cu bagaje grele și copii mici. Dar nu aveau de ales, trebuiau să meargă. Cât timp drumul îi ducea de-a lungul șoselei, era încă suportabil. În pădure, deși poteca era foarte largă, a devenit foarte greu. În această perioadă a anului, în astfel de locuri, mașinile și, cu atât mai puțin, pietonii erau rare, așa că întreaga potecă era complet acoperită de zăpadă moale. Și deodată, când femeia se descurajase complet să treacă prin această pătură de zăpadă, din spate s-a auzit un zgomot de motor. Întorcându-se, a văzut cum pe potecă se îndrepta încet, dar sigur, un SUV uriaș. O mașină de această clasă nu se temea de niciun obstacol, dar, în ciuda acestui fapt, șoferul mergea încet și cu prudență. Ei bine, măcar va îndrepta drumul, s-a gândit Ecaterina, grăbindu-se să îndepărteze copiii și valizele. Cu toate acestea, spre surprinderea ei, mașina a frânat lângă ei, fereastra de la șofer s-a coborât, iar un bărbat de vârsta ei sau puțin mai în vârstă s-a uitat la ei cu uimire. În ochii lui se citea o șocare și confuzie evidente. "Unde vă îndreptați în vremea asta?" a întrebat omul de la volan. "Păi, în satul," a răspuns Ecaterina. "Înțeleg uimirea dumneavoastră, dar avem motive foarte întemeiate să mergem acolo chiar acum." "E o poveste lungă." "Nu mă îndoiesc că e lungă," a râs bărbatul. "Urcați în mașină." "Cred că veți încăpea, deși va fi strâmt." "Eu, de fapt, merg tot acolo." Ecaterina nu putea să-și imagineze un astfel de curs favorabil al evenimentelor. Câteodată a mers pe acest drum, câteodată au trecut mașini pe lângă el, dar nu a fost niciodată cineva care să ofere o plimbare. Dintr-un motiv sau altul, văzând mașina, nu s-a gândit la asta ca la o opțiune posibilă. Fără să refuze oferta generoasă, a încărcat 2 valize și 2 cărucioare în portbagajul spațios și s-a așezat pe bancheta din spate împreună cu copiii mai mari și Vitia. Maria, la rândul ei, a luat-o cu grijă pe Vera în brațe și s-a așezat lângă șofer. Asigurându-se că toți erau deja în mașină, el a apăsat pe accelerație, iar mașina a continuat să-și croiască drum încet prin nămeții de zăpadă.
Și voi de unde veniți? A întrebat Ecaterina. Mama mea locuiește în acest sat, a explicat bărbatul cu o notă de supărare în voce. De câte ori i-am propus să se mute în oraș, dar ea nu vrea. S-a obișnuit, spune, după atâția ani cu casa ei. Va fi greu pentru ea în alt loc. Atunci i-am propus să se mute într-un sat mai decent. În acest sat, Doamne ferește, dacă se întâmplă ceva, ambulanța va ajunge în 2 ore. Nu vreau, spune. Aici m-am născut, aici voi muri. Șoferul a suspinat greu. Așa că merg la ea, când nu termin prea târziu de muncă. Dar asta se întâmplă mai rar decât mi-aș dori. Mă tem să o deranjez. Chiar dacă este activă, totuși, este la o vârstă. Înțeleg, a răspuns Ecaterina. Ei bine, acum e rândul tău. Drumul este lung pe zăpadă, așa că povestește-ți povestea lungă. Vom considera asta ca plată pentru călătorie. Prin oglinda din față, Ecaterina a văzut că el zâmbea larg și nu s-a putut abține să nu-i zâmbească înapoi. Apoi a povestit totul, începând cu momentul în care, într-o seară, soțul ei nu s-a întors acasă și terminând cu faptul că, în urma unei ultime certuri urâte cu familia soțului, nu i s-a permis să ia cea mai mare parte a lucrurilor copiilor. Și unele lucruri, cum ar fi pătuțul gemenilor, nu ar fi putut să le ia oricum. Moștenirea financiară a soțului, pe care se baza, s-a dovedit a fi împărțită între toți rudele sale numeroase, în absența unui testament. Desigur, și ea și copiii aveau dreptul la o parte, dar era o sumă foarte modestă, cu care cu greu ar fi putut supraviețui câteva luni. Așa că mi-a rămas doar vechiul casa bunicii, a concluzionat ea trist. Acolo ne îndreptăm. Iar ce va urma? Nu știu. Nu cumva știți dacă în sat există vreo muncă? Poate, măcar o curățitoare la școală sau ceva de genul. Șoferul s-a gândit profund, apoi a spus. Știți, am o idee. Poate că ați fi de acord să aveți grijă de mama mea? Să o ajutați cu treburile casnice și așa mai departe. Nu mă voi zgârci la plată. Este cu adevărat foarte important. Ecaterina a răspuns cu plăcere. În acel moment, tocmai se apropiau de sat. Bărbatul a întrebat unde să-i lase, iar, auzind răspunsul, a râs brusc și apoi a explicat, veți merge la muncă în casa vecină. Ecaterina se temea să creadă în minune. Totul se aranja atât de bine. Cu toate acestea, când au ajuns la vechiul casa bunicii, starea de bine care începea să se instaleze a căzut din nou ca o piatră grea pe inimă. Amintirile neplăcute au revenit, iar aspectul terenului nu inspira optimism. Femeia știa, desigur, că ar fi trebuit să arate nu prea atrăgător. La urma urmei, nimeni nu mai venise acolo de mulți ani. Cu toate acestea, nu se aștepta să vadă un astfel de nivel de neglijență. Terenul semăna cel mai mult cu o bucată de pădure, recent afectată de un uragan. Un copac uriaș doborât traversa întreaga proprietate, acoperită de iarbă, tulpinile uscate fiind vizibile chiar și de sub un strat de zăpadă de 1 metru. Situația cu casa era și mai gravă. Bârnele vechi erau crăpate, cadrele feroneriilor se desprindeau de pereți, iar în câteva locuri geamurile erau sparte, iar construcția părea că s-a înclinat. Poate, așa a fost întotdeauna, doar că ea uitase. Nu excludea nici măcar că acoperișul ar fi putut fi stricat, dar din stradă nu se vedea. Mulțumesc, a spus ea cu tristețe șoferului. Apropo, cum te cheamă? Nu te-am întrebat. Constantin, s-a prezentat el. Uite, ce coincidențe! S-a gândit Ecaterina cu uimire, iar cu voce tare i-a spus doar numele ei. Ei bine, tu aici te poți așeza. Cuvintele lui au sunat ca o batjocură, deși era clar că nu a avut de gând să facă asta. Și eu voi veni mâine și vom discuta condițiile muncii tale. Așa s-au despărțit. Cu greu depășind diferite obstacole, Ecaterina și Maria au dus mai întâi copiii mai mici în casă, apoi și bagajele. Bine că valizele erau, deși voluminoase, dar relativ ușoare. Cu cărucioarele a fost mult mai greu. Deschizând ușa de intrare cu cheia ei veche, Ecaterina s-a uitat cu precauție în jur. Totul arăta aproape exact așa cum își amintea. Aceleași vechi biblioteci, bucătăria conectată cu camera de zi, aceeași scară veche care ducea la etajul superior. Numai că, după atâția ani de neglijență, casa era acoperită de praf și pânze de păianjen, iar din feroneriile sparte se adunase zăpadă. Lăsând copiii la parter, femeia s-a urcat la etaj. În ciuda aspectului exterior, scara s-a dovedit a fi destul de solidă. Sus era mult mai cald și nu era zăpadă deloc. Ecaterina a respirat ușurată, înseamnă că acoperișul era în regulă. Ce-i drept, nu era un resort, dar se aștepta la mai rău.
Din mobilierul de la etaj a rămas vechea ei pătuț pentru copii și o altă bibliotecă. În plus, într-un colț era o saltea pliantă. Ecaterina s-a asigurat că mecanismul ei, deși puțin ruginit, era în stare de funcționare. Așa că putea fi folosită ca pat. Pe lângă haine și câteva lucruri pentru copii, Ecaterina a reușit să ia cu ea și un set de lenjerie de pat, cu care acum a acoperit patul. Proiectat pentru un pat dublu gigantic, s-a dovedit a fi prea mare, dar femeia a considerat că nu era nimic grav în asta. Dacă ar fi fost invers, prea mic, ar fi fost mult mai rău. Noaptea, Ecaterina i-a așezat pe copii la etaj, Maria și Olga au ocupat salteaua pliantă, Nicolae a avut pătuțul, iar gemenii au rămas doar să fie așezați în cărucior, unul pentru doi, pentru că refuzau să adoarmă separat. Femeia a rămas la parter, spre deosebire de toți ceilalți, nu putea să-și permită să adoarmă, mai avea prea multe de făcut. Primul lucru pe care l-a făcut Ecaterina a fost să aprindă soba. După o oră a încălzit micuța casă pe toată suprafața ei, iar în interior a devenit destul de posibil să stai fără haine de sus. Cel puțin, la etaj. Zăpada acumulată a început imediat să se topească. Femeia a încercat să o mătură afară, apoi să ștergă petele umede rămase cu o cârpă veche. Apoi s-a ocupat de feronerie. Din fericire, în casă s-au găsit suficiente cârpe inutile și câteva cutii de carton uscate. Acest lucru a permis să se facă inserții temporare în locul geamurilor sparte și să se astupe toate crăpăturile. A ieșit nu foarte sigur, dar nu existau alte opțiuni în acel moment. Restul nopții Ecaterina l-a petrecut curățând, spălând podelele, ștergând praful, îndepărtând pânzele de păianjen. Din când în când se urca sus să verifice dacă totul era în regulă cu copiii. Datorită eforturilor ei, dimineața casa a căpătat un aspect destul de locuibil, deși nu prea confortabil. Iar femeia era atât de obosită încât nu a observat cum a adormit în vechiul fotoliu de lângă sobă. A trezit-o Maria, care coborâse la parter, zgomotind ceva și murmurând ceva pentru sine. Ecaterina a deschis ochii și, cu uimire, a realizat că fiica ei încerca să prepare simultan terci pe sobă și să încălzească o sticlă cu hrană pentru gemeni. Desigur, din lipsă de experiență, îi ieșea destul de stângaci. "Oh," a spus ea, întorcându-se. "Mamă, îmi pare rău, nu am vrut să te trezesc. Am decis să pregătesc eu micul dejun." "Nu m-ai trezit." Ecaterina a mințit cu un zâmbet ușor. "Îți mulțumesc pentru ajutor, dar hai să-ți arăt cum se face." S-au lăsat atât de absorbite de procesul de gătit, încât nu au auzit imediat bătaia insistentă în ușă. Asta, așa cum promisese, a venit Constantin pentru a discuta condițiile muncii. Cu el era o femeie, în vârstă, dar destul de energică. "Întâlniți-o, aceasta este Elena Mihailovna, mama mea," a spus el. "Aceasta este Ecaterina." "Am înțeles," a zâmbit stăpâna casei. "Plăcerea este de partea mea." "La fel," a spus bătrânica. Totuși, nici privirea ei, nici vocea nu exprimau nicio căldură. Ori nu avea încredere în Ecaterina, ceea ce era de înțeles, ori pur și simplu nu era încântată de ideea fiului de a-i găsi o bonă. A devenit imediat clar că a găsi un limbaj comun cu subiectul va fi greu. Așa a decurs viața lor în sat. Maria s-a adaptat cum a putut la noua școală, iar Ecaterina, în timpul liber de la muncă, încerca să aducă vechiul casa bunicii într-o oarecare ordine. Constantin a ajutat neașteptat cu asta. Fără a asculta nicio obiecție, a angajat o echipă de muncitori care au înlocuit feroneriile sparte, au astupat crăpăturile și au efectuat o ușoară renovare cosmetică a camerelor. "Ascultați, nu este greu pentru mine," a spus el. "Nu pot să mă uit cum copiii trăiesc în astfel de condiții groaznice. Pur și simplu nu pot trece pe lângă asta." "Mulțumesc," a răspuns Ecaterina, rușinată. "Nu este nevoie de mulțumiri. Și nu te gândi că acum îmi datorez ceva." "Nimic de genul." Cu Elena Mihailovna, la început a fost într-adevăr greu. Ea se plângea de Ecaterina și respingea orice ajutor pe care aceasta îl oferea, chiar și atunci când era cu adevărat greu să se descurce cu treburile pe care le prelua singură. Comportamentul ei o scotea puțin din sărite pe mama cu mulți copii. "Ce femeie răutăcioasă!" Nu înțelege că aceasta este munca mea și că nu o deranjez din proprie voință, ci din obligație. Sau poate că chiar nu înțelege. Ecaterina s-a gândit. Tot mai des avea senzația că între ele rămânea o ciudată necomunicare, care împiedica construirea unei comunicări normale. Și iată că, într-o zi, când bătrânica aproape că a încercat să-i smulgă mătura, femeia nu a mai rezistat. "Elena Mihailovna, dar ce faci? Ești cu adevărat greu să te apleci. De ce să nu lași pe cineva să te ajute?"
Mai ales că fiul tău îmi plătește bine pentru asta. Mă faci să mă simt foarte incomod. Și cum crezi că mă simt eu, dacă mi s-a pus o bonă? Nimeni, desigur, nu a crezut că sunt o bătrână neputincioasă și că am ieșit complet din minți pentru a organiza supravegherea mea non-stop. Nu este non-stop, a corectat-o mecanic Ecaterina. Cum nu înțelegi? Constantin se îngrijorează pentru tine. Nimeni nu crede că nu ești capabilă să te descurci cu treburile casnice. El doar vrea să-ți ușureze viața, în plus. Cred că el crede că ți este pur și simplu plictisitor aici singură. Atunci ar veni mai des, a murmurat Elena Mihailovna, deja nu atât de sigură ca înainte. Nu mă îndoiesc că vine cât poate de des. Înțeleg. A suspinat Elena Mihailovna, obosită, așezându-se în fotoliu. Iartă-mă, Ecaterina. E clar că mă răzbun pe tine. Și, de fapt, înțeleg că tu și fiul meu doriți doar binele pentru mine. Nu pot să mă controlez. Tot timpul mi se pare că mă consideră o... Bătrânica nu a terminat, dar Ecaterina a înțeles deja ce voia să spună. Și atunci i-a venit o idee interesantă. O idee de a împăca bătrânica cu ajutorul pe care îl oferea și, în plus, de a o scăpa de singurătate. Dintr-un motiv sau altul, era convinsă că Constantin nu s-ar opune. Ascultă, Elena Mihailovna, a început Ecaterina cu hotărâre, dar îți plac copiii? Cine nu iubește? A răspuns bătrânica. Atunci îți pot propune o variantă a interacțiunii noastre viitoare. Voi veni la tine și voi face toată treaba din casă, așa cum, de altfel, ar trebui. Vei apela la mine dacă ai vreo dificultate. Dar, de asemenea, voi aduce copiii mei la tine și te voi ruga să ai grijă de ei. Ce părere ai despre acest plan? Elena Mihailovna s-a uitat la Ecaterina cu nedumerire la început, apoi a zâmbit larg. Era clar că această variantă o mulțumea complet pe bătrână. În cele din urmă, astfel ieșea că se ajutau reciproc, iar ea nu s-ar mai simți atât de bătrână și neputincioasă. Schema propusă a funcționat. Elena Mihailovna îi trata pe copiii Ecaterinei ca pe nepoții ei, pe care nu i-a avut niciodată, dar pe care, se pare, și dorea foarte mult. Olga și Nicolae, sub supravegherea ei atentă, au încetat să mai facă năzbâtii și au devenit din nou copii drăguți și ascultători, așa cum erau înainte. Chiar și gemenii, care nu prea îi plăceau străinilor, se comportau absolut calm în prezența Elenei Mihailovna, lăsând-o să-i hrănească și să-i îmbrace. Bătrânica a descoperit un adevărat talent educativ. Ce mi-a lipsit? A spus ea visător într-o zi. De atâția ani nu m-am apropiat de copii. Te referi la copilăria lui Constantin? A întrebat Ecaterina cu curiozitate. Nu doar. Am lucrat înainte ca învățătoare la școala primară. De ce ai plecat? A devenit greu. A întrebat Ecaterina îngrijorată. Ce greu? A spus bătrânica cu supărare. M-au dat afară. S-a schimbat directorul și a început, așa zicând, reorganizarea personalului. A spus că, vezi tu, bătrânii trebuie să se odihnească, iar în școală trebuie să predea tineri și activi. Suspectez că locul meu era foarte necesar amantei lui tinere și active. Da, o poveste. Îmi pare rău. Dar, nimic. Acum măcar pot să stau cu ai tăi. Apropo, Nicolae are niște abilități uimitoare la matematică. Ar trebui să-l dai la o clasă specializată. Dar aici în sat nu sunt astfel de clase. E minunat. Elena Mihailovna, voiam să te întreb altceva. Aici, Crajmuca a auzit în sat o poveste despre o ruda îndepărtată a ta. Adevărat, nu prea am crezut în ea. Pare prea dramatic. Ah, te referi la asta. Atunci așează-te confortabil și ascultă. Elena Mihailovna s-a așezat și ea pe canapea. Ochii ei s-au acoperit cu o ușoară ceață a amintirilor, iar ea a început povestea ei lentă. O zi luminoasă, dar rece de toamnă, în mijlocul sezonului, învăluia orașul în ceață, ca și cum prezicea evenimente sinistre. Anna, cu o ușoară neliniște pe față și o geantă plină de documente, urca încet scările la spital. Pașii ei sunau surd, ca ecourile speranțelor neîmplinite. Vânturile schimbărilor viitoare deja îi încălzeau inima, dar nu-și dădea seama că exact ele ar putea să o ducă la marginea prăpastiei. Elena Mihailovna, ești un scriitor născut, nu o învățătoare de școală primară, a exclamat Ecaterina. E puțin, a spus bătrânica, rușinată, cu ochii în jos. Dar nu mă întrerupe, căci altfel mă voi pierde. Cu un an în urmă, când Anna l-a adus în secret pe iubitul ei în casa ei, viața ei s-a schimbat radical. Soțul, intuind că barca lor de familie s-a sfărâmat, s-a retras cu demnitate, neputând suporta umilința,
S-a îmbolnăvit grav și acum murea în spital, fără să bănuiască că în casa lui locuia deja un alt bărbat. El, care a fost întotdeauna pentru ea un tovarăș devotat și altruist în toate nevoile, un băiat vesel în zilele de noroc și succes, se stingea cu fiecare zi, ca o lumânare palidă, luptându-se cu boala. Iar ea, în timp ce din el viața se scurgea pică cu pică, căuta consolare în brațele altuia. Își păstra secretul ca pe o sferă de sticlă fragilă, care ar fi putut să se spargă în mii de cioburi ascuțite. Povestea ta este atât de realistă încât îmi trec fiorii pe șira spinării, a spus Ecaterina, tremurând. Acum, stând în fața ușilor spitalului, își amintea momentele în care greutatea trădării abia atingea sufletul ei, cum lăsa cu o ușurință jucăușă pe soțul ei în grija asistentelor, iar ea însă și pleca să se întâlnească cu iubitul, care promitea cu cuvinte înflorite și pline de detalii o mare plăcere și o abundență de nebunie. Dar visele despre o nouă viață, castelele de cristal ale promisiunilor s-au dovedit a fi doar o ceață, risipită sub asaltul realității. Ușile din sala principală a spitalului s-au deschis, iar ea a intrat ca și cum ar fi pătruns într-o lume în care toate scenele au fost deja jucate, iar ea era doar un spectator, lipsit de dreptul de a corecta. Pereții erau vopsiți în nuanțe pastelate delicate, dar în aer plutea o atmosferă grea. S-a îndreptat spre recepție, unde o aștepta o asistentă șefă, cunoscută din vedere. Acum acest chip exprima o combinație de compasiune și neînțelegere. Ați venit să faceți moștenirea? A întrebat ea încet, privindu-o pe femeie cu o ușoară miustrare. Anna a dat din cap, dar în acel moment în sufletul ei ceva s-a mișcat, a avut loc o schimbare, s-a întâmplat ceva inexplicabil. A simțit brusc că toate evenimentele din ultimul an, pline de minciuni și ipocrizie, s-au întors împotriva ei. Privirea asistentei a făcut-o să înghețe pe loc. Și în acel moment, unul dintre pacienții spitalului s-a apropiat de ea, iar ea, întorcându-se, l-a recunoscut. Sună cumva mistic și înfricoșător, a spus Ecaterina, tremurând. Ascultă mai departe. Cu vocea unui medium la o sesiune de spiritism, a răspuns Elena Mihailovna. El stătea, învăluit în lumină, ca și cum ar fi fost în lumina unei lămpii care emitea căldură și compasiune. Era soțul ei. Nu arăta așa cum arăta cu câteva zile în urmă. Era sănătos. Plin de forță și încredere, nu-i venea să creadă ochilor. Acest om, care a murit zilele trecute în camera din spate, acum era aici, în fața ei, iar în ochii lui se citea nu doar tristețe, ci și dragoste și iertare. Viziunea a durat câteva secunde, apoi a dispărut. A rămas nemișcată, ca o statuie sculptată din marmură, simțind instantaneu că întreaga ei viață din acel an a fost construită pe minciună. Minutul în care trebuia să aleagă între dragoste și trădare s-a transformat acum într-un coșmar pentru ea. Anna a realizat că a pierdut nu doar un soț, ci și pe ea însăși. Și, poate, în acel moment, când inima ei a înghețat de conștientizarea adevărului, a înțeles că nu se va putea întoarce la viața anterioară. A simțit un gol care i-a umplut sufletul. Fiecare moment petrecut alături de fostul ei soț părea acum îndepărtat și de neînțeles, iar amintirile despre fericire se transformau într-un sediment amar pe fundul sufletului. În acel moment, când inima ei a înghețat de un prevestitor neplăcut, a venit înțelegerea, nu mai era aceeași persoană care fusese înainte. Elena Mihailovna, eu aici nu înțeleg, ea parcă a avut o revelație bruscă. Nu te grăbi, în curând totul se va așeza la locul lui. Toți acești ani și-a dedicat îngrijirii familiei, uitând de propriile vise și dorințe. Soțul a devenit centrul lumii ei, iar acum, când el nu mai era, s-a simțit pierdută și uitată. O privire aruncată în oglindă a arătat nu doar un gol metafizic în interior, ci și o femeie pe care nu mai recunoaște. Prin lacrimi și durere a venit conștientizarea că întoarcerea la viața anterioară era imposibilă. Viața ei nu va mai fi niciodată la fel ca înainte, și acest lucru era înfricoșător, dar în același timp eliberator. A înțeles că acum trebuia să se redescopere și să-și caute drumul, învățând să trăiască pentru sine. Și, deși înainte se contura o incertitudine, în sufletul ei s-a născut o scânteie de speranță, posibilitatea de a începe totul de la zero, chiar dacă drumul va fi insuportabil de greu. Despre renașterea spirituală, despre schimbarea orientărilor în viață am înțeles. Dar ce s-a întâmplat cu ea fizic? Ce s-a întâmplat? A murmurat Elena Mihailovna. De atunci, nu a mai văzut-o, nu a mai auzit-o. Nu a luat legătura cu niciunul dintre rude. După câțiva ani, prin intermediul unor terțe persoane, am aflat că s-a despărțit de iubitul ei, a vândut tot ce putea și a plecat ca voluntar într-o țară săracă din America de Sud, a lucrat acolo câțiva ani într-o misiune catolică și, se pare, s-a căsătorit cu un doctor local. Da, este o poveste înfricoșătoare, dar instructivă, a spus Ecaterina,
Gânditoare. Comparând cu a mea, nu se știe care situație este mai bună. Ceaiul să-ți fie pe limbă. Vei vedea, totul se va aranja pentru tine. Așa, încetul cu încetul, Ecaterina s-a acomodat cu copiii în sat. Maria, care la început se ferea de tinerii din localitate, primăvara deja se plimba cu noile ei prietene. Nicolae și Olga, se pare, au început să o considere pe Elena Mihailovna bunica lor. Ea nu s-a opus. În curând a venit vremea să se ocupe de lucrările de plantare. Ecaterina a fost pur și simplu entuziasmată de ideea de a-și amenaja o grădină adevărată pe terenul ei. Bărbații din sat au fost bucuroși să-și ajute noua vecină să curețe terenul. De mult ne-a deranjat, a explicat unul dintre ei, când au venit să-și ofere ajutorul. În sat, la toți e totul curat și frumos, iar aici e o ruină. Așa că, gospodină, suntem foarte bucuroși că ai venit și ai decis să te ocupi de teren. Cel mai greu, așa cum era de așteptat, s-a dovedit a fi un copac uriaș căzut pe teren. Bărbații, desigur, au scos ferăstrăul mecanic, l-au tăiat și au îndepărtat trunchiul în bucăți. A rămas doar rădăcina, care se afla chiar lângă casă. Toți se temeau ca niște ramuri să nu ajungă mai departe, la fundație. În acest caz, îndepărtarea acestei părți ar fi putut duce la unele distrugeri neplăcute. În cele din urmă, după ce s-au consultat, ajutoarele voluntare ale Ecaterinei au ajuns la o soluție. Ea nu s-a uitat prea atent la ceea ce făceau, deoarece se ocupa cu distrugerea ierbii de pe cealaltă parte a terenului. De la această activitate captivantă a fost distrasă de un strigăt puternic și iritat, care a răsunat din direcția intrării în casă. A alergat acolo și a descoperit că rădăcina fusese scoasă. Aceasta nu a dus la distrugeri mari, dar terasa era evident nereparabilă. Cu o ușoară iritare, s-a gândit că va trebui să facă una nouă. Totuși, în acel moment s-a bucurat că acest incident neplăcut s-a dovedit a fi singurul. Și atunci a observat printre cioturile de lemn o strălucire suspectă. Aplecându-se, a observat o cheie mică. La început, a crezut că a fost pierdută de vreunul dintre muncitori, dar nimeni nu a putut să identifice descoperirea, iar Ecaterina a realizat curând că cheia era veche și murdară de pământ. Cel mai probabil, zăcea acolo de mulți ani, sub terasă. Fără să înțeleagă de ce, femeia a băgat-o mecanic în buzunarul blugilor și a uitat destul de repede de acest incident. Gândurile ei erau ocupate cu totul altceva. În cele din urmă, pe umerii ei nu se afla doar propria grădină, ci și cea a vecinului, care, desigur, datorită eforturilor îndelungate ale Elenei Mihailovna, arăta mult mai bine, dar totuși necesita eforturi considerabile. Primăvara a trecut complet neobservată de toată lumea. A venit iunie. Maria se simțea extrem de mândră de sine. A reușit să termine clasa a 10-a cu note de 10. A apărut o nouă grijă. Trebuia să-l înscrie pe Nicolae la școală, care din septembrie urma să înceapă clasa 1. Totul ar fi fost bine, dar Elena Mihailovna insista că talentele lui matematice nu trebuiau îngropate în pământ. Nu-i plăcea deloc ideea ca un băiat atât de talentat să meargă la o școală rurală obișnuită. Ca alternativă, ea propunea un internat pentru copii talentați. Doamne! Exclamă Ecaterina de fiecare dată când ea făcea o astfel de propunere. La septembrie, el nici măcar nu va avea 7 ani. Cum ar putea fi singur înconjurat de oameni necunoscuți? Dar va veni acasă în vacanțe. Și în weekenduri. De asemenea. Sunt sigură că ne vom putea înțelege cu fiul meu ca să-l aducă aici și apoi să-l ducă la școală. Și totuși, 5 zile pe săptămână, într-un mediu complet necunoscut, cu oameni necunoscuți. Se va gândi că l-am abandonat, că nu este necesar aici. Nonsense, spunea Elena Mihailovna. Acolo toți copiii sunt de aproximativ aceeași vârstă și aproape nimeni nu are probleme. Cu atât mai puțin va avea un băiat atât de independent ca Nicolae. Dar îi va fi dor de soră, iar Olga nu poate trăi fără el. Și cu ce, de fapt, se deosebește asta de faptul că va merge la o școală obișnuită? Acolo va avea și el lecții, la care nimeni nu-l va lăsa. Copiii trebuie să se obișnuiască că nu pot fi mereu împreună. În cele din urmă, Ecaterina, se pare, uiți că eu sunt un pedagog profesionist și înțeleg câteva lucruri despre psihologia copiilor. Ecaterina știa bine că în cuvintele Elenei Mihailovna era o mare parte de adevăr. Și totuși, îi era incredibil de frică să-și trimită copilul atât de devreme în largul mării, deși înțelegea perfect că acest internat era una dintre cele mai bune instituții de învățământ din oraș și își imagina câte eforturi le-a costat multor oameni să-și plaseze copiii acolo. Ea avea ocazia unică să-l trimită pe Nicolae la școală fără a depune niciun efort. Elena Mihailovna, care mai avea câteva legături, deja se înțelesese că băiatul ar fi fost acceptat acolo, dacă, desigur,
ar fi trecut examenele de admitere, în care nu se îndoia nu doar ea, ci și Ecaterina însăși. Totuși, luarea acestei decizii putea aștepta încă o vreme. Examenele aveau loc în august, așa că mai aveau încă 2 luni întregi pentru a se gândi la tot. Prin urmare, de fiecare dată, Ecaterina, sub un pretext plauibil, evita discuția, sperând că, printr-un fel de magie, se va găsi o soluție de compromis care să mulțumească pe toată lumea. Această problemă, totuși, s-a așezat ferm în mintea ei. Uneori, ajungea să se răsucească noaptea în pat, fiind incapabilă să adoarmă. În astfel de nopți, gândurile Ecaterinei se învârteau în cerc, dar nu o duceau la niciun rezultat. Exact așa s-a întâmplat în acea zi fatidică, care a schimbat din nou viața familiei ei. Când femeia zăcea în pat, chinuindu-se de o insomnie reapărută, i s-a părut brusc că a auzit un sunet ciudat, asemănător cu trosnirea lemnului în foc. La început, nu i-a dat atenție, gândindu-se că trebuie să fie soba. În ciuda sosirii verii, nopțile erau încă reci și fără ea nu era prea confortabil să dormi în casă. Aproape că a reușit să adoarmă, legănată de acest sunet, care îi se părea foarte plăcut, dar după un minut a sărit brusc din pat. O vreme a stat într-o tensiune ciudată, fără să înțeleagă de ce. Și, în cele din urmă, i-a venit în minte. Sunetul a ceva care arde în foc provenea evident nu de la sobă. La acest ușor trosnet se obișnuise de mult și îl percepea pur și simplu ca pe un zgomot de fond. Așa că de ce să-i acorde brusc atenție? Nu, aici era ceva în neregulă. Ecaterina a ascultat și a realizat că sunetul nu venea deloc din direcția unde se afla soba. Mai mult, era mult mai tare și se intensifica cu fiecare minut. La trosnetul de foc se adăugau niște bătăi și fluierături. Sărind din pat, Ecaterina a inspectat camera. Totul era liniștit, fără semne de incendiu. S-a urcat la etajul 2 la copii. Toți dormeau liniștiți, fără să observe nimic neobișnuit. Acolo, de asemenea, nu părea să ardă nimic. Și atunci privirea femeii a căzut pe fereastră. În primul moment, a înghețat, copăleșită de groază. Apoi s-a ridicat și a alergat în jos, în timp ce își trăgea geaca pe ea și lua telefonul de pe masă. În curte, s-a îndreptat spre fântână și a luat o găleată cu apă. Și așa, cu o găleată grea într-o mână, iar cu cealaltă, formând numărul pompierilor, s-a îndreptat spre casa Elenei Mihailovna, care ardea de parcă era făcută din paie uscate. De îndată ce i s-a răspuns, femeia a dictat adresa și a băgat telefonul în buzunarul gecii. A început să stropească casa în flăcări, apoi s-a îndreptat spre fântâna Elenei Mihailovna și, cât de repede a putut, a umplut o altă găleată. Dar ce? Focul se întețea deja prea tare pentru a putea fi stins în acest fel. Atunci, aruncând găleata, Ecaterina a încercat să pătrundă în casa în flăcări, dar nici asta nu a reușit. Flăcările ardeau insuportabil de pretutindeni. Feroneria și ușile erau blocate complet, iar femeia nu reușea să le deschidă. În schimb, prin geam, vedea foarte bine că în interior focul deja făcea ravagii. Nu înțelegea de ce însă și Elena Mihailovna nu făcea nimic pentru a se salva. Nu striga, nu încerca să iasă din casă. Poate că nu era acolo? A trecut o idee salvatoare prin minte. A rămas să doarmă la vreo prietenă. Sau ceva de genul acesta. În curând, în jurul casei au început să apară și alți vecini, care au observat și ei că ceva nu era în regulă. Niște mâini puternice au tras-o pe Ecaterina de la ușă, pe care deja o încerca să o deschidă, fără să observe că geaca ei lua foc. În jurul clădirii alergau bărbați, unii cu găleți, alții cu extinctori, dar toate eforturile lor s-au dovedit a fi zadarnice. Focul părea că se intensifică și mai mult. Acum stingeau nu casa în sine, ci spațiul din jurul ei. Toată lumea înțelegea că prin forțele proprii nu ar putea salva clădirea. Epuizată, Ecaterina stătea pe pământ. Nu simțea nici măcar durerea provocată de arsuri. În minte îi zbura un singur gând. Să nu fie acasă! Să nu fie acasă! Să nu fie! Ferește-te! A strigat cineva. În acel moment s-a auzit un trosnet teribil. Casa s-a prăbușit, ca și cum ar fi fost tăiată, iar ea a văzut în zadar cum bârnele arse de la primul etaj s-au prăbușit undeva în interior, iar apoi s-a prăbușit și etajul al doilea. Rămășițele construcției continuau să ardă, dar nu mai străluceau atât de intens. Acum nu mai reprezentau practic un pericol pentru alte clădiri. Exact în acel moment au sosit pompierii. Să nu fie acasă. Aceasta a fost ultima gândire a Ecaterinei, înainte de a-și pierde cunoștința. Când s-a trezit, a simțit că zăcea pe ceva moale. Ceva plăcut îi răcea fruntea, a întins mâna și a atins cu grijă acest obiect. Evident, cineva îi pusese pe cap o compresă umedă cu apă rece.
Încercând să nu o lase să cadă, femeia s-a uitat în jur și a realizat că se afla în propria ei casă. Slavă Domnului! S-a trezit! A auzit o voce cunoscută. Întorcându-se spre sunet, a văzut că lângă patul ei stătea Constantin. Fața lui nu exprima nimic decisiv, dar femeia a observat cum ochii lui erau roșii și umflati. Se părea că bărbatul plânsese. A înghețat. O casă arsă este, desigur, foarte neplăcut, dar puțin probabil că ar fi fost un incident care să provoace lacrimi unui bărbat adult. Elena Mihailovna, a întrebat ea, temându-se de răspuns. Constantin a scos un sunet ciudat, ca și cum ar fi suspinat, dar s-a stăpânit repede. Moartă? A spus el cu o voce răgușită. Pompierii au scos corpul. Se pare că dormea când s-a întâmplat. Acu. În general, este la examinare la medicul legist. Pompierii sunt siguri că, cel puțin, în general, a murit nu din cauza focului, ci s-a sufocat. Totuși, este mai puțin chinuitor. Ecaterina simțea cum lacrimile îi curgeau pe obraz. În scurta perioadă în care s-au cunoscut, reușise să o iubească pe această bătrână energică. Nu mai vorbind de cât de supărați vor fi copiii, care o considerau aproape bunica lor. Dar tu cum te simți? A întrebat Constantin. Eu? Nu a înțeles Ecaterina. Da, tu ai suferit și tu. Arsuri severe, șoc termic. Așa au spus medicii de la ambulanță, chiar au propus să te ducă la spital. Dar m-am gândit că, dacă te-ai trezi acolo, ai înnebunit de grijă pentru copii. Vecinii spun că, în ciuda focului, ai încercat să spargi ușile, să intri înăuntru. Și pompierii afirmă că, dacă ai fi reușit, ar fi găsit nu unul, ci 2 corpuri. Și unde sunt copiii? Ecaterina nu simțea durerea provocată de arsuri. Deși, în teorie, ar fi trebuit, dar să vorbească îi era cumva foarte greu. Frazele ieșeau scurte, iar vocea suna ciudat, ca și cum ar fi fost răgușită. Poate că așa era, deși femeia nu-și amintea că ar fi strigat ceva. Sus, Maria încearcă să-i pună pe cei mici înapoi în pat. Toți s-au trezit auzind strigătele tale și, desigur, s-au speriat teribil când au realizat ce se întâmpla. Strigătele mele. Dar nu-ți amintești? De fapt, mulți vecini s-au trezit nu din cauza focului, ci din cauza ta. Nu numai că ai încercat să spargi ușa, dar ai strigat și ajutor. Prea târziu. A murmurat amare Caterina. Nu te învinovăți pentru asta, a spus Constantin cu fermitate. Vinovat este doar cel care a provocat incendiul. Ochii Ecaterinei s-au lărgit. Aceasta este, deocamdată, versiunea principală. Casa nu mai avea de ce să ardă atât de tare. Încălzirea era complet electrică, iar mama nu avea obiceiul de a lăsa aragazul aprins. Iar pompierii afirmă că incendiul, judecând după unele semne pe care le-au descoperit, a fost atipic pentru un incendiu domestic obișnuit. Dar acum este deja treaba poliției. Nu ai de ce să te îngrijorezi. Ecaterina simțea că din nou se prăbușește în somn. Voia să mai întrebe ceva, dar limba a refuzat să-i asculte, iar ploapele se închideau trădător. După câteva minute, femeia a realizat că nu mai putea lupta cu slăbiciunea și a pierdut din nou cunoștința. 3 zile mai târziu, Ecaterina și-a revenit complet. Adică, desigur, arsurile încă îi aminteau de sine, dar în rest totul era în regulă, cu excepția stării ei de spirit extrem de deprimante. Chiar în a 3-a zi, ea și copiii se pregăteau pentru înmormântarea Elenei Mihailovna. Femeii îi era greu să se concentreze pe ceva. Și tot ce încerca să facă îi cădea din mâini. Copiii, extrem de întristați de moartea Elenei Mihailovna, au început din nou să se comporte pur și simplu groaznic. Chiar și gemenii, care erau încă prea mici pentru a înțelege ce s-a întâmplat, plângeau neîncetat. Ca o ironie, când erau deja complet pregătiți să iasă, Vitia s-a făcut pe el în pantaloni. Maria, schimbă-i scutecul, te rog, a cerut Ecaterina, epuizată. De ce ar trebui să mă ocup eu de el? A întrebat Maria cu o voce plângăcioasă. Draga mea, te-am rugat doar pentru că eu nu mă descurc. Nu trebuia să ai atât de mulți copii dacă nu te descurci. Ecaterina a ignorat această săgeată, iar fetița, suspinând, s-a apucat de treabă. În cele din urmă, totul era pregătit, iar familia a ieșit din casă în întregime. La poartă, Constantin îi aștepta deja cu mașina lui, declarând că el îi va duce la înmormântare, fără a dori să asculte vreo obiecție. Ecaterina, totuși, era prea epuizată pentru a se certa serios cu el pe această temă. Abia au ajuns la cimitir, iar ea și Maria au ieșit din mașină, când s-a îndreptat spre ele un om în uniformă de polițist, care până atunci stătea liniștit lângă gard. Apropiindu-se,
El i-a arătat femeii legitimația și a întrebat sever. Archipova Ecaterina Maximovna. Eu sunt, a confirmat Ecaterina, confuză. Sunteți arestată sub suspiciunea de incendiere intenționată, distrugerea de bunuri și moartea unei persoane. Ce? Au strigat Constantin și Maria, indignat. Trebuie să mă urmați imediat la secția de poliție. Ignorându-i, a continuat gardianul ordinii. Este o neînțelegere stupidă, continua Constantin să se certe cu el. Omule, dacă continui să interferezi cu munca poliției, te voi aresta și pe tine, a amenințat polițistul. Constantin, nu trebuie, a spus Ecaterina. Te rog, ai grijă de copiii mei. Desigur, a răspuns bărbatul. Ecaterina se gândea că gardianul ordinii o va duce pe jos la cea mai apropiată secție. În schimb, el a așezat-o pe bancheta din spate a mașinii de poliție, fără a uita să-i pună cătușe. Au mers numai puțin de 40 de minute, cât putea să-și dea seama femeia, până la cealaltă parte a orașului. La secție, a fost închisă într-o cușcă, altfel nu se putea numi acea cameră. Oriunde te uitai, era înconjurată de gratii. Dimensiunea camerei era de aproximativ 2 pe 2 metri, iar toată mobilarea ei consta într-un taburet rigid, pe care nu s-a îndurat să se așeze. Ecaterina nu știa cât timp a trecut, înainte ca un polițist cu o față posomorâtă, nu cel care o adusese la secție, ci altcineva, să deschidă ușa celulei ei și să o conducă printr-un fel de coridoare lungi și întunecate într-o cameră de interogatoriu. Acolo era o masă, la care stătea încă o persoană, iar în fața lui era un scaun, pe care însoțitorul Ecaterinei l-a împins brutal, înainte de a pleca. Ecaterina Maximovna Archipova, a precizat investigatorul. Ecaterina a dat din cap. El a făcut o notă în carnet. Ecaterina Maximovna, sunteți la interogatoriu pentru fapta de cauzare intenționată de vătămare a vieții unei persoane în circumstanțe agravate. Aveți dreptul să tăceți. Tot ce spuneți poate fi folosit împotriva dumneavoastră în instanță. Aveți dreptul la un apel telefonic, precum și la apărarea unui avocat. Dacă din anumite motive nu doriți să-l angajați, vi se va oferi o apărare de stat. De asemenea, trebuie să vă avertizez că discuțiile noastre sunt înregistrate. Ați înțeles totul. Ecaterina a dat din cap din nou. Ei bine, atunci să începem. Spuneți-mi ce ați făcut în noaptea de 3 spre 4 iunie. Ecaterina a încercat să descrie cât mai detaliat evenimentele acelei nopți teribile. Cum nu a putut adormi, cum a auzit un zgomot suspect și nu a putut să-și dea seama ce era, cum în cele din urmă a realizat că undeva ceva ardea, cum a alergat să verifice camera copiilor și a văzut prin fereastră incendiul, cum a sunat pompierii și a alergat spre casa Elenei Mihailovna. Dar ce s-a întâmplat mai departe, nu putea să-și amintească prea bine, probabil din cauza șocului prea mare. Totuși, investigatorul nu a fost mulțumit de aceasta. El îi punea întrebări nesfârșite, încercând să scoată de la ea toate informațiile posibile. Ea încerca sincer să răspundă la ele, înțelegând singură cât de neconvingătoare sunau cuvintele ei. Ei bine, a spus investigatorul, schimbând brusc subiectul discuției. Înțeleg că ați fost apropiată de decedată. Da, se poate spune așa. A răspuns femeia. Explicați, a cerut el. Ecaterina a început din nou să ofere explicații confuze, a povestit circumstanțele întâlnirii lor, a povestit despre înțelegerea pe care o avusese cu Constantin, apoi a încercat să explice cum a ajuns Elena Mihailovna să aibă grijă de copiii ei, iar în cele din urmă să le înlocuiască practic bunica. Ați gătit în casa ei? A întrebat investigatorul, ca și cum nu ar fi fost în temă. Ați avut acces la produsele alimentare? Ecaterina a fost de acord. Cineva, în afară de voi și copiii voștri, ar fi putut avea acces la produsele din casă? Probabil Constantin. El îi aducea mamei produse. Poate că mai era cineva, avea adesea oaspeți. Dar nu pot spune cu exactitate. Investigatorul s-a uitat la ea cu o privire studiată și apoi a suspinat greu. Vezi tu, problema este că, cel mai probabil, Elena Mihailovna nu a reușit să iasă din foc pentru că dormea foarte adânc și pur și simplu nu știa ce se întâmpla în jur. Medicii legiști au descoperit o dozare mare de somnifere în sângele ei. Și credeți că? A întrebat femeia cu groază în voce. Că eu i-am pus. Din păcate, nu vedem alte variante. Bine, s-ar putea gândi la Constantin, dar el are un alibi de fier. Și nu trebuie să te uiți la mine cu un astfel de dispreț. Da, el este fiul ei, dar asta nu înseamnă nimic. Știți că de cele mai multe ori criminalul este cineva din rândul rudelor apropiate? Ecaterina a dat din cap în semn de dezacord, apoi a spus. Ascultați, de ce să-i fac rău?
Ea avea grijă de copiii mei. Eu însă mi primeam bani, fiind pentru ea și îngrijitoare, și menajeră în același timp. Da, aici chiar nu se leagă ceva. Dar personal cred că nu te-ai gândit că ea va muri. Dar nu toți cei care se ocupă cu acest caz gândesc așa. Și totuși, mi se pare că nu ai fi provocat incendii. Probabil că i-ai pus bătrânei somnifere cu un scop mai inofensiv. Poate chiar nu criminal, dar ai exagerat cu doza, iar momentul ales a fost extrem de nefericit. Această idee mi-a fost sugerată de comportamentul tău la incendiu. Martorii spun că ai fost pe punctul de a te arde, încercând să intri în casa în flăcări. Și ai făcut asta pentru că știai că Elena Mihailovna dormea profund și nu putea ieși singură. Spune-mi totul sincer, promit. La proces, acest lucru îți va fi cu siguranță de folos. Ecaterina a oftat brusc. Acum a înțeles ce urmărea investigatorul. El a construit din sine un polițist bun, făcea pe interesant, că el este de partea ei, dorea ca ea să recunoască faptul că a adăugat somnifere, iar dacă ea ar face asta, el ar merge mai departe și ar începe să afle dacă ar fi putut să incendieze și casa. Am nevoie de un avocat, a declarat ea brusc. Ei bine, este dreptul tău, a răspuns investigatorul, cu o dezamăgire greu de ascuns în voce. Avocatul pentru Ecaterina a fost angajat de Constantin, care avea cele mai diverse legături pentru orice situație. Acesta, bazându-se pe dovezi materiale și mărturii ale martorilor, a reușit să obțină eliberarea femeii sub garanția de a nu părăsi localitatea. Adică, ea rămânea suspectă, dar poliția nu avea absolut nicio dovadă, doar speculații. Ecaterina nu dorea deloc să se întoarcă în sat. Da, în câteva luni petrecute acolo, reușise să iubească sincer acel loc, dar acum era pătruns de amintiri despre incidentul teribil. Femeia, totuși, se îngrijora nu atât pentru ea, cât pentru copii, care probabil nu s-ar simți confortabil și în siguranță în vechea casă. Dar stai puțin la mine, a propus Constantin, surprinzător. Dar ce spui? Ar fi incomod. Ecaterina s-a bâlbâit. Nimic incomod. Locuiesc într-un apartament destul de spațios, unde apar foarte rar, poate o dată la 3 zile. Nu-mi vei crea niciun inconvenient acolo. Gândindu-se, Ecaterina a acceptat propunerea lui. Și doar când a ajuns în casa lui Constantin, a realizat că el s-a modestizat. Apartamentul lui, destul de spațios, avea 2 etaje și 10 de camere. Fiecare etaj avea propria ușă de intrare. Așa că, dacă doreau, locuitorii primului și celui de-al doilea etaj nu se puteau întâlni deloc. În trecut, acestea erau 2 apartamente separate, a explicat Constantin. Dar am visat mereu la o astfel de minune cu 2 etaje. Așa că le-am cumpărat pe amândouă și am făcut o reamenajare. M-am gândit să mă aduc mama aici. Ecaterina, cu copiii, s-a așezat confortabil la etajul al doilea. Totuși, nimeni nu le interzicea să coboare și la primul, dar toți, dintr-un motiv oarecare, se rușinau. Chiar și în ciuda faptului că Constantin nu mințise deloc, el apărea într-adevăr extrem de rar acasă, ocupându-se fie de muncă, fie de alte afaceri. Periodic, avocatul Ecaterinei o vizita pentru a-i spune cum decurge ancheta. Totuși, nu avea nicio veste specială în acest sens. Ancheta nu avea dovezi concrete împotriva principalei suspecte și nu existau versiuni noi. Poliția stagna. Dar într-o zi, avocatul a apărut la ușa apartamentului lui Constantin într-o stare extrem de agitată. Și Ecaterina a înțeles imediat că cazul, în sfârșit, s-a mișcat de la punctul mort. Au percheziționat din nou locul crimei, a spus avocatul. Se pare că este a 5-a oară. Acum au găsit ceva nou? A ghicit Ecaterina. Da, dar dacă înainte căutau doar sus, acum au decis să verifice fundațiile și, din câte se pare, au găsit sursa incendiului. Așa? Exact. În adâncimea casei, la nivelul subsolului, a fost descoperită o întreagă cameră secretă. Se pare că aceasta a fost încercată să fie arsă. Au stropit totul cu benzină și au aprins focul. Apoi, flacăra s-a extins la casă. Polițiștii chiar suspectează că infractorii nu au planificat asta, pur și simplu nu au fost prea deștepți. Dar degeaba au încercat toate acestea. Camera este practic singura care a supraviețuit. Acolo este o ușă metalică foarte solidă, iar încăperea, se pare, este construită din materiale rezistente la foc. Se pare că a ridicat sprânceana Ecaterina. Dar nimic nu este clar deocamdată. Nu am reușit să pătrundem în cameră. Ușa este prea solidă, iar lacătul este prea complicat. Se pot folosi, desigur, măsuri mai radicale, dar polițiștii se tem că ar putea deteriora dovezi importante. Nu este nevoie de aceste măsuri, a spus Ecaterina brusc.
Avocatul s-a uitat la ea cu nedumerire, iar ea, fără a explica nimic, a alergat în camera ei și a săpat printre lucruri pentru a găsi o pereche de blugi vechi pe care îi purta cândva în grădină. Căutând frenetic în toate buzunarele, a suspinat ușurată. Într-un mod mistic, obiectul pe care îl căuta nu s-a pierdut printre lucruri. Să încerce mai întâi să deschidă cu această cheie, a spus ea, întinzând-o avocatului. Nu este sigur, desigur, dar nu exclud că ar putea să se potrivească. Avocatul continua să se uite la ea cu neîncredere, chiar cu o anumită suspiciune. Ecaterina a suspinat și a povestit cum muncitorii au distrus veranda casei ei, încercând să scoată din pământ o rădăcină mare de copac căzut, și cum, printre resturile verandei, a găsit o cheie veche. Atunci m-am gândit că este de la un vechi cufăr sau ceva de genul acesta, a explicat ea, și că bunica a pierdut-o, iar cufărul a fost apoi aruncat sau lacătul a fost schimbat. Poate că așa este, dar cred că Elena Mihailovna ar fi putut să-i dea această cheie spre păstrare, iar ea a ascuns-o sub verandă. Sau, cine știe, poate că însă și Elena Mihailovna a ascuns-o în secret de toți. Această variantă nu poate fi exclusă, a spus avocatul, gânditor. Sună destul de logic. Mai ales că în cameră se păstrează evident ceva care nu era destinat ochilor străini. Mulțumesc. O voi transmite poliției. Ține-mă la curent, a cerut Ecaterina. Cu siguranță, a răspuns bărbatul cu un zâmbet ușor și a plecat. A trecut o săptămână, apoi alta. Avocatul nu numai că nu a apărut, dar nici nu a sunat. Ecaterina era puțin îngrijorată, dar dintr-un motiv oarecare nu se hotăra să-l sune ea însăși. La urma urmei, el era o persoană ocupată. Dacă nu s-a arătat, înseamnă că probabil nu avea noutăți în caz. Sau, dacă existau, atunci probabil că nu avea dreptul să vorbească despre ele. În plus, gândurile ei au început să fie din ce în ce mai mult ocupate de fapte complet diferite. De exemplu, că micuța Olga a început să-l numească tot mai des pe Constantin tată. Spre deosebire de frații și surorile mai mari, ea aproape că nu-și mai amintea de adevăratul ei tată, așa că nu era prea surprinzător. Mult mai ciudat era faptul că și Nicolae a preluat această obișnuință de la soră. Doar Maria continua să-l numească insistent unchiul Constantin. Gemenii, din cauza vârstei, păstrau deocamdată o neutralitate totală în această privință. Niciunul dintre ei nu a rostit încă primul său cuvânt, deși deja se tărau insistent și chiar încercau să meargă. Constantin, de altfel, nu se opunea deloc la această adresare. Ba chiar, părea că îi plăcea. El petrecea de obicei mult timp cu copiii. Iar când se întorcea acasă, aducea fiecăruia câte un cadou și ghicea întotdeauna ce le plăcea. Ecaterina a început chiar să observe că începe să simtă simpatie pentru Constantin. Nu de același tip ca înainte, tot mai des îi venea în minte că el ar putea fi un tată bun pentru copiii ei. Totuși, se temea de acest sentiment și încerca din răsputeri să nu-i permită să se dezvolte. Până la urmă, ea și-a pierdut soțul cu un an în urmă, era potrivit să se uite la un alt bărbat după o perioadă atât de scurtă. Dar să se înșele pe sine nu reușea în niciun caz. Deseori Ecaterina se prindea că, atunci când el nu o vedea, o studia îndelung pe brațele lui puternice, umerii săi largi sau trăsăturile aristocratice ale feței, întoarse spre ea în profil. De îndată ce observa asta, își întorcea privirea. Uneori îi se părea că Constantin în acele momente înțelegea perfect ce se întâmpla. Mai mult, că îi plăcea și că, la fel, o studia pe ea, când credea că nimeni nu se uita la el. Dar niciunul dintre ei nu îndrăznea să facă următorul pas. Poate că pentru asta era pur și simplu prea devreme. Avocatul a apărut abia după o lună. Strălucea ca un brad de Crăciun și părea că nu mai poate aștepta să împărtășească descoperirile sale. Totuși, când Ecaterina i-a deschis ușa, primul lucru pe care l-a întrebat a fost dacă Constantin este acasă. Nu este acum, dar ar trebui să apară în câteva ore. Ei bine, atunci, dacă nu te deranjează, aș prefera să-l aștept. Povestea este lungă și îi privește pe amândoi, așa că nu vreau să o repet de 2 ori. Acum pot să te bucur doar cu vestea că cazul este închis și toate acuzațiile au fost ridicate de la tine. Așa? A exclamat Ecaterina cu bucurie. Exact așa, a confirmat avocatul mulțumit. Când Constantin s-a întors acasă și i-a găsit pe aceștia doi în bucătărie, stăteau la masă și beau liniștiți ceai, discutând despre o prostie. Totuși, văzându-le, amândoi au sărit în picioare și au început practic să ceară să se schimbe cât mai repede și să se alăture companiei lor. Ecaterina era nerăbdătoare să afle, iar avocatul dorea să povestească cât mai repede. În cele din urmă, când gazda apartamentului s-a așezat la masa din bucătărie și a primit o cană de ceai fierbinte și aromat, avocatul a făcut o înghițitură mare din cana sa și a început să povestească. Cu cât vorbea mai mult,
cu atât povestea părea mai puțin credibilă tuturor celor prezenți. Cu toate acestea, fiecare cuvânt al său era o pură adevăr. Poate că ar trebui să începem cu faptul că cheia ta, Ecaterina, s-a potrivit perfect în lacătul de la ușă. De fapt, când specialiștii au examinat-o, nu au avut nicio îndoială în acest sens. Au deschis ușa cu toate precauțiile posibile. Nimeni nu știa ce ar putea descoperi în interior. Și când au deschis-o, la început nu le-a venit să creadă ochilor. Camera era complet goală. Numai la o examinare mai detaliată, într-un colț prăfuit, au descoperit o cutie. Iar înăuntru erau documente. Aici a apărut un nou principal suspect pentru poliție. Nu veți ghici niciodată cine. Directorul școlii din sat? A întrebat Ecaterina, surprinsă chiar și pe ea însăși. Exact. Avocatul s-a uitat la ea cu uimire. Cum ai ghicit? Elena Mihailovna nu-l plăcea. Ea suspecta că el a dat-o afară de la muncă sub pretextul vârstei ei, pentru a-și pune iubita tânără în locul ei. Ha! Și avea perfectă dreptate. A mormăit avocatul. Aș putea spune chiar că nu suspecta, ci știa cu certitudine despre asta. Documentele găsite în cutie dovedesc acest lucru, la fel ca și faptul că directorul era corupt. Lua bani de la elevi și părinți pentru note mari la examene și de la profesori pentru a închide ochii la anumite greșeli ale lor. Ei bine, ascultați mai departe. Poliția a început să sape sub acest director. Nu era normal, până la urmă, să se tărască sub casa Elenei Mihailovna cu o canistră de benzină. În plus, este puțin probabil că ar fi putut să-i pună somnifere. Ea nu l-ar fi lăsat să intre. Asta înseamnă că avea cel puțin un complice. Iubita? A întrebat Constantin. Și ea, de asemenea, a dat din cap avocatul. Rolul ei a fost exact acela de a adăuga somnifere. A venit la Elena Mihailovna, pretinzând că doar vrea să vorbească. La început, aceasta nu a vrut să o lase să intre, dar apoi a decis că nu ar fi nimic rău în asta. I-a turnat ceai, iar ea a decis să bea și ea. Aici, după cum înțelegeți, a avut loc primul act al acestei tragedii. Aceasta a spus totul poliției în timpul interogatoriului. Aștepta cu nerăbdare iubitul ei, când a simțit că o așteaptă o pedeapsă foarte serioasă pentru complicitate. Jură, între noi fie vorba, că nu știa nimic despre incendiu. Credea că complicii directorului vor intra pur și simplu în casă, vor găsi și vor lua documentele, și cam atât. Sincer, chiar îi cred, dar nu pare a fi o criminală experimentată, în ciuda naturii ei urâte. Nici măcar nu pare a fi complicată în ceva serios. Totuși, asta va decide instanța, cât de vinovată este. Dar mai departe este și mai interesant. S-a dovedit că acest director are și un alt loc de muncă. Este liderul unei grupări criminale și a trimis unii dintre subalternii săi să se ocupe de treabă. El susține că nu a planificat incendiul, ei trebuiau doar să ia documentele. Iar acești nepricepuți pur și simplu nu au reușit să deschidă lacătul și au decis să ardă tot subsolul. Dar el minte cu siguranță, a declarat Ecaterina cu convingere. Da, nu spune, a replicat avocatul. Dar poliția a descoperit atât de multe despre el, încât incendiul, mai mult sau mai puțin, nu mai contează, oricum va primi o pedeapsă considerabilă. Pe el îl așteaptă un întreg buchet de crime. Ce nu există acolo? Câte cazuri au fost închise odată? Nu-ți poți imagina. Dar cel mai interesant, aici s-a oprit. A privit-o pe Ecaterina într-un mod ciudat, apoi a continuat. Totuși, în aceste circumstanțe, poate că nu este cea mai bună alegere de cuvânt. În general, oamenii lui sunt vinovați de moartea soțului tău. Ecaterina a strigat de surpriză, apoi și-a acoperit gura cu palma. După câteva secunde, și-a recăpătat darul vorbirii. Dar poliția a spus că au acționat niște huligani nepricepuți, care nu intenționau să-i facă rău, pur și simplu s-au speriat și... Da, au manevrat foarte bine totul pentru a îndrepta poliția exact în această direcție. Dar, în esență, totul era exact invers. A fost doar o acoperire. Dar de ce? A întrebat Ecaterina. Constantin a condus întotdeauna o afacere cinstită. Nu s-a implicat în aventuri dubioase, cum ar fi putut să le stea în cale. Avocatul a suspinat. A trecut pe calea greșită. Dar nu pentru ei. Ei erau doar executanți, iar comitenții. Aceasta este partea cea mai neplăcută. Se pare că sunt implicați cel puțin 6 persoane. Ecaterina s-a uitat la avocat, așteptând să vadă ce va spune în următorul moment. Aceștia sunt părinții lui, fratele, 2 surori și un unchi din partea mamei. Poate că mai este cineva din rude, dar nu s-a reușit să se stabilească exact. Motivul.
Femeia a suspinat. Înțelegea ce ar fi putut fi motivul. Era ea, Ecaterina. Toți o urau nu doar pe orfana fără rădăcini, ci și pe propriul fiu, frate, nepot, care o adusese în familie. Și într-un mod atât de teribil au decis să se răzbune atât pe el, cât și pe ea. A fost, pe lângă antipatia personală și o moștenire, a încheiat avocatul. Moștenire? Nu am înțeles, dar acolo era o sumă mică de bani, o parte din care mi-a revenit și mie, dar nimic mai mult. Casa aparținea părinților lui, care, dacă le era atât de necesară, ar fi putut pur și simplu să ne alunge, fără a recurge la măsuri atât de radicale. Deloc, a replicat avocatul. Casa aparținea în întregime soțului tău și, conform testamentului, ar fi trebuit să-ți revină ție. Documentele pe care ți le-au prezentat erau false. În cameră a domnit o lungă tăcere. Avocatul a fost primul care a îndrăznit să o înfrunte. Căutând în portofelul său, a scos niște documente și le-a înmânat Ecaterinei. Acestea sunt pentru tine. Documentele confirmă dreptul de proprietate asupra casei. Poți să te întorci acolo în orice moment sau să dispui de ea în alt mod, după bunul tău plac. Iar eu, cu permisiunea ta, mă voi retrage. Mă așteaptă acasă. În principiu, tot ce am vrut să-ți spun, ți-am spus. Dacă cumva ai întrebări sau ai nevoie din nou de serviciile mele, sună-mă. S-a îmbrăcat și a părăsit apartamentul. Ecaterina și Constantin au rămas mult timp tăcuți la masă, procesând cele auzite. În cele din urmă, fără a rosti niciun cuvânt, bărbatul și-a pus palma pe mâna ei. Ea și-a întors capul și i-a zâmbit călduros. Cine ar fi putut crede că următorul pas spre unul către altul l-ar face în astfel de circumstanțe ciudate? Ecaterina nu dorea să aibă nimic în comun nici cu casa soțului ei decedat, nici cu ceea ce i-a revenit de la bunica. A vândut ambele case și, cu acești bani, a cumpărat un apartament spațios în oraș, pe care intenționa să-l închirieze. Banii rămași au fost împărțiți în diverse depozite bancare, asigurând femeii și copiilor ei un venit stabil. Maria a început clasa a 11-a la vechea ei școală și a terminat-o cu medalie de aur. Se pare că evenimentele petrecute au influențat foarte mult alegerea ei de viață. Fata a declarat hotărât că vrea să se înscrie la facultatea de drept, pentru a merge apoi să lucreze în poliție. Ecaterina, totuși, nu intenționa să-i stea în cale. Nicolae a fost trimis la acel internat matematic pe care Elena Mihailovna îl alesese pentru el. Totuși, acum, când locuia în oraș, el putea merge acolo ca la o școală obișnuită, întorcându-se acasă după ore. Regulile nu interziceau acest lucru. Dimpotrivă, administrația era doar bucuroasă că nu trebuia să-i găsească un loc în cămin. Ecaterina și Constantin s-au căsătorit în anul în care Maria a fost acceptată cu succes la facultatea de drept a unei universități din capitală. Se temeau foarte mult de cum ar fi perceput fata această veste, dar, spre surprinderea tuturor, nu doar că nu s-a opus, dar nici nu s-a mirat când a primit invitația la nuntă. Toate vacanțele Maria le-a petrecut în casa mamei ei și a noului ei soț, iar ei, între timp, așteptau un alt copil, acum deja comun. Olga și gemenii au crescut semnificativ în această perioadă. Ei nu își mai puteau imagina pe altcineva, în afară de Constantin, numindu-le tată. Uneori, întreaga familie ieșea în natură. Aveau un loc secret la marginea unei mici păduri de mesteacăn, pe malul unui râu liniștit și calm. Ecaterina și Maria întindeau o pătură, scoteau din coșuri mâncarea pregătită dinainte, Nicolae și Olga se grăbeau imediat spre apă, unde se jucau vesel sub supravegherea strictă a tatălui. Gemenii erau absorbiți în construirea a ceva din nisip. Ecaterina și Constantin se priveau uneori. La vederea unei astfel de imagini liniștitoare, nu se puteau abține de la un val de adevărată fericire, a cărei reflecție o citeau în ochii celuilalt.